Compania de apă Someșesa anunță majorarea tarifelor pentru apă potabilă și canalizare. Clujenii ar putea scoate din buzunar cu 10% mai mult pentru aceste servicii începând cu 1 noiembrie. Societatea invocă motive legate de creșterea prețului la energie, carburanți, dar și a celorlalte materiale folosite pentru procesul de distribuție a apei potabile. Ultima majorare practicată de compania de apă Someș a avut loc în 2013, deci de 5 ani de zile. Și în acest interval au crescut, evident, toate prețurile de consum la materii, materiale, energie, combustibil, un considerent, și al doilea considerent că în ultimii 5 ani am preluat mai mult de 66 de localități noi. Solicitarea companiei de ajustare a tarifelor a fost deja avizată de Autoritatea Națională de Reglementare pentru Serviciile Comunitare de Autorități Publice. Mai rămâne doar aprobarea de la Asociația Regională pentru Dezvoltarea Infrastructurii din bazinul Someș-Tisa. Tariful la apă potabilă crește cu 28 de bani pe metru cub, iar la canalizare cu 32 de bani pe metru cub. Dacă se va aproba, se va ajunge la 3,15 lei, inclusiv TVA, per metru cub la apă și 3,64 de lei per metru cub de canal. Noile tarife vor intra în vigoare pe întreaga arie deservită de compania de apă Someș-Sa. Asta înseamnă județul Cluj aproape în întregime, întregul județ Sălaj și o parte din județul Mureș.